E piciorul, dar partea asta se numește tibie. Cine? Acum ce e asta? Asta ce e? E crivie. Clivie. Tibie. Nu, eu zic ce e asta. Ce e asta? Crivie. Nu. Tibie. Nu, eu zic ce e asta. Ce e asta? Crivie. Nu. Ti. Bi. Bi. E. Tibie. Tibie. Bravo. Eu zic. Hai. Ce e asta? Bibie. Tibie. Tibie. Așa, bravo. Și asta ce e? Și asta ce e? Tibie. Tibie, bravo. Bun, mai repetăm o dată, da? Hai, să începem. Ce este asta? E genunchi. Nu e tata, e ficat aici. E număr. E umăr, E număr. bravo, tata. Bravo. Și aici ce e? Aici e tot număr. Tot număr. Aici? Aici Da. e numărul. Nu e un număr. Aici e inima. Da, și se numește piept. Se numește piept. Ok. Aici? Aici e mușchi. Nu, aici. Aici e număr. Nu Număr. E, nu numai e un număr, e. Ce e aici? E os. Da, bravo, Și știa. aici? E cot. Nu, eu spun aici. Eu vreau să spun os. Asta ce e? Asta e os. Os, da, Cotul. se spune cot. Aici se pune o cot. Bravo. Ia zi, și asta ce e? Asta e genunchi. Genunchi, bravo. Și asta? Asta e tot genunchi. Bravo. Și asta? Asta e picior. Da. Da, asta aici ce e? Cum am zis că se numește aici? Aici e pieptul. Nu e pieptul, tata. Ce e aici? Gle? Beznă. Clepeză. Gleznă. Greznă. Bravo, tata. Aici? Și aici? Aici e tot greznă. Bravo. Da, aici ce e? Aici e capul. Asta este frunte. E frunte. Frunte, da. Și asta ce e? Aici. Asta e... Nu, eu până. Ce e? Eu Și zic. aici ce e? Aici e păr. Păr, da, bravo. Și aici? Sunt tot. Da, dar deasupra părul ăsta ce este asta aici? Cum se numesc? E asta de ut. Asta de ut. Cum se numește? Asta e păr. Sprânceană. Plăceană. Așa, și asta de la ochi, părul de la ochi. Ce? Gene. Gene. Gene, da. Gene.